Bine ați revenit la partea a treia a acestei serii numită geanta de weekend, în engleză Weekend Airbag. Sper că filmează, stați să verific. Da, tocmai am filmat 20 de minute și am uitat să apăs pe play, dar nu contează, așa e când ești începător. O să iau fiecare piesă să vă arăt ce am mai adăugat, ce am mai schimbat, ce am mai făcut și o să vă arăt și niște scule ce am folosit. 1, 2, 3, 4, cam astea 4 sunt scule din episodul de astăzi, cu ce am muncit episodul de astăzi, cu ăsta și cu ăsta. Un cuțit, un lipici, ceva să dai cu lipiciul, să dacă dai cu degetul nu-ți mai trebuie asta. Și ăsta cu care presezi, dar poți presezi tot cu degetele dacă vrei. Și ăsta care e foarte ascuțit, numai că la mine iese de aici, trebuie să îi fac ceva să fie mai puțin periculos. Vreau să bat cu ciocanul acum, dar m-am gândit că stric ăsta. Mai bine nu. În fine. Deci, haideți să mut camera ca să vedeți ca lumea. Piesele din margine, astea. Nu știu dacă se zice guset sau nu știu, în fine. În engleză le zice gussets. Așa, am cusut astea, de unde vine prins strapul. Așa, am cusut-o de piele. Ăsta, dosul, este un velur de porc. Este fin. Îl aveam prin casă și am zis că îl folosesc pe ăsta. Am folosit adeziv din ăsta, este Renia Achilleum. Da. E pe 315, pe bază de apă, nu este toxic, eu lucrez aici în interior, la un birou. Am mai făcut ceva ce urmează să prind aici pe margine. Am învelit o bucată de cablu în piele și am folosit aceeași piele maro ca pielea de la geantă. Am subțiat-o cu acest cuțit japonez până la 0,8. Fermoarul. Fermoarul, după cum vedeți, l-am lipit, doar l-am lipit de bucata de piele. Așa arată sub el, asta e partea de sus. O să fie cusut cu două linii de două șiruri de cusătură pe fiecare parte.
O să fie în total 4 cusături de-a lungul și cred că o să întărească foarte bine pielea din jurul fermoarului, ceea ce și vreau să obțin. Îmi place că fermoarul e tot de culoarea alamei, cum sunt și celelalte piese din alamă. Așa. Cele două bucăți principale, cele mai mari ale agenției. După cum vedeți, asta este o parte, pe partea asta n-am mai făcut nimic. Asta e partea pe care am prins același dos. Așa. Pe cealaltă bucată la fel. Buzunarul ăsta este cusut direct de dos. Nu l-am cusut, deși puteam să-l, pentru rezistență mai bună, puteam să-l cos chiar de, să fac aceeași cusătură cu, cumva cusătura asta, să prind și strapul ăsta și pielea de sub și buzunarul ăsta. Dar nu m-am gândit și am cusut doar de dos și dosul ăsta este lipit cu adeziv pe care vi l-am arătat. Dar eu cred că o să țină destul de bine, chiar dacă este lipit doar de dos, pentru că este un adeziv foarte bun și nici nu o să pun lucruri foarte grele aici. Pun poate niște foi, niște chestii din astea, foi, poate un telefon. Aici marginea asta tot așa am învelit-o cu o piele din asta maro subțiată. Aici am mai pus o bucată de piele maro cu logo și arată foarte bine. O să fie baza aici.
Pe porțiunea aia am și un velur gros de 1,8 de vacă lipit ca să întărească încă un pic zona asta de fund. Cam atât a fost pentru astăzi. Nu uitați să dați un like, un subscribe și vă aștept data viitoare pentru că eu chiar sunt curios cum o să iasă geanta asta. O să iasă super fain, bineînțeles. Și după ce termin geanta asta o să fac alte genți și mai fain.